pentru Corina Ștefan. La paralele acum Cosmina Paulescu de la Deva, componenta lotului olimpic cu țintă Beijing 2008. Aoleo, incredibil. Extraordinar. Cum a putut să dea drumul așa la bară? Nu, stai, problema e să nu se fi întâmplat Nu nimic. s-a întâmplat. După cum o văd, nu cred că s-a întâmplat. E bine. S-au speriat, cred, mai mult cei din jur și noi, dar spun... Aceasta e procedura în astfel de cazuri. Vedeți ce se poate întâmpla într-o fracțiune de secundă. Concentrarea maximă și pregătirea bună. Dublu echer și-a dat efectiv cu picioarele. Aoleo, Emil. A căzut în cap. În cap, exact în cap.